Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac o citire interactivă care are ca temă ce gândește despre tine în acest moment. Ce gândesc în acest moment? Ce anume vor să facă în ceea ce vă privește? Fix atât cât se poate de scurt și de la obiect. Avem două seturi de cărți, cel albastru și cel galben sau electric și magnetic. Să vedem despre ce este vorba și ce mesaje putem extrage. Voi luați de aici doar ceea ce rezonează cu voi și ce nu lăsați deoparte. Începem cu grupul numărul 1, care este cel albastru, și apoi urmează cel galben. Să vedem ce gândește o anume persoană în acest moment despre tine. Ce vrea să facă în ceea ce te privește, dacă vrea să facă ceva anume. Avem faetonul, 10 de bâte, steaua, 5 de spade, 10 de cupe, regina de monede, pajul de bâte, 9 de monede, luna și 6 de bâte. Aici avem pe cineva care s-a dat bătut într-o primă fază, care ar vrea să acționeze, dar care are gânduri amestecate. Se gândește și se răzgândește, nu are minte clară în acest moment, nu are claritate în gândire în acest moment și toate acestea din cauza că unul dintre voi este căsătorit. Fie voi, fie această persoană aveți un angajament stabil. Fie căsătorie, fie sunteți într-o altă relație stabilă. Posibil pentru unii dintre voi aici să vă fi legat o căsnicie sau să fi fost într-o relație stabilă, să aveți chiar și copii. Unul dintre voi are, într-adevăr, calea liberă către manifestarea acestei conexiuni, însă această conexiune, dacă s-ar manifesta în acest moment, ar însemna că s-ar întâmpla sub clar de lună. Totul ar trebui să fie știut doar de voi doi. Pe de altă parte, această persoană este epuizată, a ajuns la finalitate. Într-o oarecare măsură știu că au dat cu piciorul fericirii, unei relații care a funcționat, care avea totul, care promitea mult și care le-a adus satisfacție personală, emoțională, iubire. Pe de altă parte, angajamentul, copiii, căsnicia sau relația stabilă de tip angajament solid a fost cea care i-a bulversat. Această persoană, nefiind obișnuită să stea într-o relație de lungă durată, pentru că aici există o influență din a sa copilărie, în care atunci când nu îi convenea ceva, când nu îi se făcea pe plac, fugea, sau când această persoană era cumva timorată, certată, era frustrată, era stresată, fugea, căuta să iasă din casă, să fugă din mediul în care formatorii săi erau pentru a se simți bine. Deci căuta în exteriorul casei fericirea. Și atunci, cu acest tipar în minte, această persoană gândește despre voi ca la o posibilitate, ca la o stea de neatins în acest moment al vorbirii, pentru că știți că din acest moment vedem viitorul. Însă are și un blocaj aici, au existat lucruri pe care nu vi le-ați spus sau au fost pur și simplu minciuni, scurt și la obiect, care au interferat cu relația voastră și în acest moment această persoană are această conștientizare că a lăsat în urmă
ceva bun, dar pe de altă parte a făcut exact cum știa mai bine și a plecat în afara casei sau a ieșit în afara relației voastre pentru a-și căuta alinarea. Ori de câte ori această persoană se simțea neputincioasă, fugea. Fugea acolo unde primea validare, fugea pentru că așa și-a creat un nivel de așteptare, pentru că așa s-a obișnuit, pentru că așa a fost poate crescută în copilărie. Pentru alții dintre voi această persoană se gândește foarte stresat sau foarte stresată la voi. Dacă sunteți singuri, ce faceți? Undeva în exterior sau prin mediul vostru, prin comunitatea voastră, prin ceea ce postați poate voi pe mediile de socializare, această persoană vă vede stabili și emoțional și financiar. Vă vede că arătați bine, că peste voi nu trec ani, că sunteți atrăgători, că vă merge bine și au cumva frustrări personale și interioare. Aș putea să spun că le displace într-o oarecare măsură că sunteți bine fără el sau fără ea. Să vedem mai departe. Pentru alții dintre voi aici să știți că această persoană s-ar putea să fi stat în această conexiune cu voi doar de dragul copilului sau copiilor dacă ați avut, sau în acest moment, chiar dacă este într-un alt angajament, își dorește să fie singură această persoană, dar există aici un copil și această persoană rămâne în relația pe care a creat-o după ce s-a despărțit de voi, pentru că așa consideră necesar să își asume responsabilitatea, dar fericirea îi este întreruptă ori de câte ori pune capul pe pernă sau se gândește cu adevărat și cu sinceritate la viața sa și la ceea ce își dorește. Avem cavalerul de cupe. Persoana aceasta are sentimente pentru voi, are o trăire, îi tresare inima de emoție când se gândește la voi, să știți. 10 de spade. Pe de altă parte știe și că s-ar putea să fie un final de drum. Îmi scrieți voi dacă rezonează cu voi sau nu. Asul de monede. Pentru că această persoană este conștientă că nu veți putea aștepta la nesfârșit ca voi doi să vă reconectați. Ar vrea, da, ar vrea să iasă din ce are și să facă un pas înainte către voi, înapoi, dar pe de altă parte, vedeți, se gândește și că voi sunteți pe drumul vostru, singuri sau poate deja într-o altă relație, deși aici această persoană se gândește că sunteți bine, singuri, frumoși, atrăgători și că, în mod evident, nu veți sta să suferiți cu capul în pernă, ci că veți merge către iubire, către împlinire și acest lucru le cauzează durere, dar durerea este mai degrabă mentală. Este foarte stresată această persoană la simplul gând, este iritată. Avem 3 de monede. Posibil pentru unii dintre voi să fi lucrat împreună sau această persoană să își dorească cumva să interacționeze cu voi, se mulțumește, se ascunde, își ascunde frustrarea, supărarea și durerea în serviciu sau poate ați fost colegi de serviciu. Vă leagă ceva. Iar aici la fericire și la succes, la împlinirea sufletului din nou este luna. Foarte interesant. Această persoană face ce face și pică în cupa cu melancolie, pică în cupa cu tristețe, pică în nostalgie. Și pe voi aici clar v-a legat o relație stabilă. N-a fost doar un simplu flirt. A fost o relație de tip căsnicie, de tip relație de lungă durată care s-a terminat și pe de o parte această persoană are cumva o idee și o tentativă de a reîncerca sau cel puțin se întreabă cum ar fi dacă. Turnul.
Aici sunt două drumuri. Această persoană să se rupă de ceea ce există în prezentul său, împins de la spate de energia puternică a stelei, care înseamnă clarviziune și omnisciență, să conștientizeze cu foarte mare putere și să conștientizeze atât la nivel fizic cât și energetic că voi doi sunteți o echipă și un întreg și să vrea să reia conexiunea, sau să se cufunde și mai adânc în neputință și să își trăiască viața așa cum a ales-o. Ce gândește despre voi? Aici apare aspectul financiar. Pe de o parte, dacă voi și această persoană nu sunteți împreună acum, are legătură cu partea financiară sau cu serviciul, sau ați fost colegi de serviciu, sau această persoană rămâne unde este în relația pe care o are pentru că își asumă o altă responsabilitate, paternitatea sau maternitatea. Această persoană când se gândește la voi suferă, exact cum am spus. Înțelege că aici exista durere, dezamăgire, trădare, turnul care este o conștientizare și că în acest moment tot ce se poate probabil între voi este doar o idee, o tentativă de prietenie, dar eu aș spune mai degrabă pe mediile de socializare, pentru că Uranus guvernează Vărsătorul, Uranus este turnul și Vărsătorul are legătură cu internetul, cu rețelele de socializare. Deci această persoană vă vede pe voi pe mediile de socializare și privește la voi ca la un ideal. Au provocări legale, fie în justiție, impedimente în justiție, sau această relație în care se regăsesc în acest moment este ceea ce împiedică această persoană să vină către voi și să facă un pas înainte. Este o dinamică destul de complicată aici între voi, pentru că în esență sentimente sunt. Aici avem calul sălbatic, armăsarul și energia este impulsivă. Are pornirea de a face ceva, după care se liniștește singură această persoană pentru că este chemată la apel de energia numărului 4, care înseamnă ceea ce ai construit, ceea ce ai făcut cu mâna ta. Este o energie care împinge această persoană să vină către voi, dar este și o energie foarte sexuală, foarte primară, este un impuls puternic și avem șinele de tren. Cred că au mai apărut și la celelalte citiri interactive. Ar vrea să facă, dar pe de altă parte această persoană este pe pilot automat. A intrat într-un dans pe care acum trebuie să-l ducă până la capăt. Este constrânsă fie de probleme financiare, fie de chestiuni legale, contractuale, karmice sau căsătorită și nu poate face un pas înainte. Ar vrea, crede că poate, după care își revine la realitate și rămâne acolo unde este. Avem masca și numărul 25, Phoenix. Această persoană trăiește acum în dezechilibru, este complet nefericită, dar este în continuare și în ascunzătoare. Nu ar avea în acest moment curajul să admită sau să vă ofere vouă vreo explicație, iar dacă ar face-o, ar fi una din politețe sau una de fațadă, doar așa, de dragul conversației. Iar pasărea Phoenix aici spune că această persoană traversează o perioadă karmică din viața sa, din care are foarte multe lucruri de învățat, se transformă pe sine, viața sa s-a transformat și trebuie să își ducă la capăt angajamentul în care se regăsește în acest moment. Tastatura și
biletul către fericire. În momentul în care se uită la voi pe mediile de socializare sau când află câte o veste despre voi, îi se bucură sufletul și mintea. Iată justiția și 8 de bâte sau ancora. Este, vedeți, în punctul în care trebuie să onoreze niște angajamente sau poate are conflicte cu justiția și nu poate face niciun pas acum. Aici am apa și uleiul și am avut 2 pachete, galben și albastru, ce interesant. Vorbim despre lipsa de încredere a unuia dintre voi să vorbească și să discute. Nu are încredere, știe că nu o poate face. Pe de altă parte spune că nu există chimie între noi sau această persoană nu are parte de chimie, nu are o viață armonioasă în cuplul în care se regăsește sau caută în permanență să întâlnească pe altcineva, doar că se oprește în energie sexuală care nu avansează și la nivel emoțional, la iubire, sau în cuplul în care se regăsește nu are parte de împlinire la nivel sexual. Această persoană are impresia, să știți, că voi v-ați refăcut viața sau se îngrozește, o irită gândul că voi v-ați putea reface viața. Este geloasă această persoană. Este o persoană impulsivă și o persoană mândră, puternică, dar mândră. Artist probabil sau o persoană care lucrează foarte mult în chestiuni cu mâinile, poate. Nu este obligatoriu, dar este o persoană destul de întreprinzătoare, așa. O persoană care vrea să evolueze, vrea să progreseze. Aici avem un as de monede care ar vrea să facă o schimbare în viața sa, dacă ar avea cum. O persoană prinsă în karmă, care acum studiază și suportă consecințele alegerilor, pentru că toți facem asta. O persoană care a fost trezită cumva la realitate, o persoană care ar face multe dacă ar putea, dar este vulnerabilă și dacă ar putea n-ar avea ce să spună. O persoană care este conștientă, vedeți 10 de spade, că într-o oarecare măsură între voi lucrurile nu pot avansa în acest moment. O persoană epuizată, o persoană care suferă în tăcere, dar care pe de altă parte este într-un contract karmic. Aici avem serotonina și asul de spade. O conversație cu voi ar ajuta această persoană să atingă un minim de fericire și pentru că nu o poate face, vă caută în gând, se conectează cu voi, să știți, seara la culcare, puteți simți energia prin muzică sau se conectează în mediile de socializare. Această persoană s-ar putea să își înnece amarul într-o oarecare măsură în ceva dependență. Din ce văd eu aici este faptul că este foarte concentrată pe a lucra, pe a face bani, pe a susține actualul angajament și aici avem o inițială T. O inițială T care vorbește despre faptul că între voi mai există încă o legătură, un cordon energetic, dar care are acum 2 ramuri și tocmai de aceea cumva între voi și această persoană mai există acest tip de conexiune, dar și de durere. Nu v-ați desprins încă, pentru că trageți la același cordon și nu se duce nicăieri. Este necesară eliberarea totală și apoi poate, cine știe, prin pasărea Phoenix, cum transformarea în discuție va putea oferi un alt deznodământ poveștii voastre. Vă mulțumesc tare mult, trec la următorul grup, să fiți bine și iubiți. Pentru cei care ați ales grupul cu numărul 2, haideți să vedem ce gândește acum această persoană și ce ar dori să facă sau dacă face ceva. A apărut un 4 de monede. Este o persoană care a rămas în continuare atașată, care nu dă drumul unei situații, vouă sau unei idei în legătură cu voi. Diavolul, lumea, cavalerul de bâte, înalta preoteasă întoarsă, luna și la voi,
să iasă 3 de bâte, 8 de spade, 3 de cupe, îndrăgostiții, faetonul și regina de cupe. Este o persoană care are sentimente pentru voi. Cu toate astea, persoana aceasta când se gândește la voi, da, nu v-a dat drumul încă, dar nu v-a dat drumul vouă și nici felului său de a fi. Aici există o energie toxică, există niște blocaje toxice la nivel de energie, la nivel de tipar comportamental care privesc această persoană. În egală măsură există și dependențe de diverse lucruri, serviciu, jocuri, video, sex, jocuri de noroc, alcool, etc., dar și de un anume tipar de a înșela sau de a ieși în afara casei pentru a căuta validare. Aici văd că în cazul vostru există posibilitatea ca această persoană să fi aruncat mereu privirea peste gard în curtea vecinilor. Sunt aici lucruri ascunse. Relația aceasta sau omul acesta, indiferent de ce simte pentru voi, nu vă spune, dar nu vă spune nu pentru că nu vrea, ci pentru că nu știe. Pentru că nu știe cum să o spună. Persoana aceasta are nevoie de validare, are nevoie să fie apreciată, validată, să fie admirată. Este o persoană vanitoasă în primul și în primul rând, dar care are un anume comportament îndoielnic. V-am spus, fie are legătură cu dependențe, fie avea un fel de a fi care nu dezvăluia adevărul. Întotdeauna omitea să spună ceva, nu era sinceră în totalitate această persoană. Din ce văd eu aici, voi nu ați cunoscut această persoană în totalitate cam niciodată. Cum aveați senzația că ați mai deslușit un mister? Cum vă scăpa această persoană printre degete, în sensul că fugea sau cum credeați că v-ați dat seama de ceva? Cum se întâmpla un alt eveniment sau un alt lucru care vă scotea din nou din zona de confort? Această persoană are potențialul să aleagă iubirea. Văd că nu are neapărat o relație stabilă, dar că are această aplecare către a fi în trio sau către a petrece foarte mult timp în afara casei și la propriu și la figurat, către a ieși, către a-și face pe plac, către a nu fi responsabilă, a nu fi prezentă în relație și în angajament. Este o persoană care s-ar putea să aibă un anturaj destul de toxic, să aibă datorii financiare despre care nu v-a spus. Din ce văd eu aici, este destul de complicată viața cu această persoană, care promite că se schimbă și nu o face, revine mereu la vechile obiceiuri. Avem regina de bâte, pajul de bâte, cealaltă femeie sau celălalt bărbat, 8 de bâte, asul de bâte, numai bâte și cavalerul de bâte e acolo, spânzuratul și soarele. Această persoană este o persoană care are vicii, care îi place viața, dar care nu ia viața în serios, nu are sentimentul de stabilitate bine dezvoltat, nu știe ce este aia. Este o persoană care, după cum spuneam, are nevoie de validare și o caută mereu. O persoană care, da, vă vede pe voi atrăgători, dar în egală măsură care știe cât de valoroși sunteți voi și cât de imaturi sunt ei și că nu pot să mai facă încă o dată același lucru pentru că promitea și nu făcea, nu se țineau de cuvânt când venea vorba de interacțiunea dintre voi doi. O persoană care nu va înceta să vă caute, din când în când vă mai caută sau din când în când veți mai afla vești de la această persoană, dar
în mintea sa, această persoană cumva este conștientă că voi sunteți soarele și că nu pot să ajungă la soare, sau că se ard, sau că sunteți prea mult, prea puternici pentru ei și că vreți prea multe de la ei, în timp ce ei au nevoie să trăiască, să respire, să simtă viața, să fie fericiți, să se dezvolte. Da, este o persoană care este foarte atrasă magnetic, sexual de voi, în vibrație destul de joasă, o persoană care s-ar putea să răspundă afirmativ dacă ați vorbi, o persoană care într-adevăr are sentimente pentru voi, dar pentru voi și întreaga lume. Pentru voi și oricine este disponibil pentru această persoană să-i țină companie, să iasă în oraș, să facă diverse lucruri. Este o poveste complicată aici, uite, pentru voi încerc să mai iau niște clarificări, pentru că mai este un aspect, această persoană într-o oarecare măsură trăiește cu impresia că voi sunteți disponibili în caz că le-ar veni vreo idee să vă caute. 2 de bâte. O persoană care trăiește în confuzie și în strategii și în planuri, o persoană care trăiește în incertitudine, care niciodată nu știe când e zi și când e lumină. Pajul de bâte, un copil imatur, indiferent că vorbim despre o energie feminină sau o energie masculină, este o persoană care nu s-a maturizat emoțional încă. 3 de spade, o persoană care are o rană de umilință și o rană de respingere puternică din familia sa și tocmai de aceea acționează așa, acționează impulsiv și brutal. Asul de bâte poate fi o promisiune că această persoană se schimbă. Ar vrea cumva să se așeze la casa sa, ar vrea să fie stabilă această persoană într-o relație, dar nu știe cum. Ar încerca, ar mai încerca o dată. 6 de cupe, pentru că aveți o conexiune puternică de suflete pereche. Această persoană știe ce a făcut, dar știe și cum este. Știe și că la voi este întrerupătorul, întuneric sau lumină. Regele de monede. Această persoană știe că accesul la voi înseamnă maturizarea și s-ar putea să fie disponibilă să o facă de dragul vostru și s-ar putea ca voi să mai aveți o șansă. Asul de bâte spune aici, sunt dispus sau dispusă să mă schimb de data aceasta definitiv, însă am mai tot promis. Acum spânzuratul spune, privesc printr-o altă perspectivă pentru că te iubesc. Pentru că știu cât însemn pentru mine. Pentru tine sunt dispus să fac anumite lucruri și să mă maturizez. Rămâne de văzut și dacă o face. 6 de monede. Cumva depinde de voi, dar în egală măsură să știți că dacă prinde controlul și puterea, această persoană se va ține de cuvânt atâta vreme cât va lupta. Când va simți că totul este liniștit și în echilibru, o ia de la început. Cel puțin așa spun cărțile. Este un fel de recidivă, este un fel de cerc, este un fel de roată în care se învârte. Relație. Este o persoană care se gândește că ar mai vrea o încercare cu voi sau că vrea să fie în relație cu voi, dar nu știe cum. Este o persoană care știe cât de subțire este linia pe care merge și care știe că mai are o singură șansă sau care ar mai vrea măcar o șansă. Și da, este o persoană care din când în când, care va îndrăzni într-un anume moment să vă caute. Sau cu care poate deja sunteți în contact, dar ca și la celălalt grup are o mască. Va fi foarte mult de muncă aici cu această persoană ca să facă un pas de la cavalerul de monede până la regele de monede, având în vedere toată energia aceasta de foc. Alegerea vă aparține. Este o persoană, vedeți, agitată, care nu poate sta în locul lui. O persoană care se bazează foarte mult pe șansă, care este în modul trăiesc clipa. O persoană norocoasă care caută împrejurări, anturajul, să facă lucruri, care se bazează pe șansă, care riscă totul. E totul sau nimic.
Nimic de spus. Între voi există într-adevăr această conexiune de tip suflet-pereche, dar este și de scurtă durată. Această intensitate, această flacără este ca un băț de chibrit care arde repede. Sau acea revenire. Lupul. Să vă urmați intuiția, pentru că voi știți cel mai bine ce aveți de făcut în această conjunctură. Această persoană merge foarte mult pe instinct și este o persoană care, după cum vă spuneam, este ca un lup singuratic. Evadează, fuge, vrea libertate. Și libertate și angajament mai greu. Venus. Venus este zeița banilor cash, este zeița stimei de sine, a iubirii, a proprietăților, a relației. O persoană care, da, ar vrea să rămână în continuare în relație cu voi, se mai simte atrasă de voi această persoană, dar care are și ceva provocări cu banii. Fie nu știe să-i țină, fie are provocări. Și leul. O persoană care caută atenție, care nu a avut parte de atenție în copilărie, o persoană care ar vrea să se îndrepte. Deci de aici puteți extrage într-un viitor apropiat, în funcție de voi și de această persoană, o șansă. Este o persoană mândră, orgolioasă, pentru care reprezentați un pilon important în viață, un stâlp. Depinde doar de voi ce vreți să faceți. O persoană care are sentimente pentru voi. Talismanele. Aici spune, te rog, nu vorbi cu mine astăzi. O persoană cu stări de spirit schimbătoare. O persoană cu multă frică, cu foarte multe frici și cu foarte multă tristețe. O persoană tristă sau are schimbări de bună dispoziție, îi fluctuează emoțiile, stările emoționale, parcă ar fi bipolaritate. O persoană care s-ar putea să aibă ceva afecțiuni de genul acesta, care își știe și punctele forte, dar și pe cele mai puțin plăcute. Rinichi, o persoană cu ficatul, rinichi, o persoană furioasă, o persoană care a strâns foarte multă furie în copilărie. Uite, numărul 3, între cei 3 ani din viața sa și 7 ani, pe la 4 ani, tot așa s-a mai întâmplat ceva, atunci s-au petrecut evenimente în viața sa care i-au dat această predispoziție către fugă, către a risca totul, către a fi imatur. O persoană care analizează în momentele sale de luciditate, o persoană norocoasă de altfel, dar care riscă tot, pariază totodată. Litera A, litera V poate fi o persoană care s-ar putea să nu fie în același oraș cu voi. O persoană pasională, foarte pasională, dar uite, contractul karmic. O persoană care mereu își face bagajele să plece sau care petrece mult timp în afara casei și nu vă puteți baza pe ea. O persoană care, v-am spus că se învârte într-o roată, persistă în ceva anume, într-un anume comportament. Aici avem steaua, o persoană care, da, vă vede ca pe steaua lor, care v-ar căuta și vă caută ori de câte ori se simte rău sau atunci are pornirea aceea să vină înspre voi. Te rog, ai răbdare cu mine, am doar 9 ani. Vedeți, o persoană imatură pentru care copilăria a fost foarte importantă. Fie, uite, a fost abuzată într-o formă sau alta în copilărie, fie atunci în copilărie această persoană a fost privată de iubire. O persoană care nu are capacitatea de analiză, de discernământ foarte bine formată. Aici avem un porc care zboară. O persoană care este poate și naivă, norocoasă, după cum spuneam, da, în gândul căreia sunteți, aveți o istorie aici, dar istoria, vedeți, odată ce facem ceva, căpătăm o deprindere, o persoană care v-a fost dată, cu care aveți contract karmic, cu care v-ați înțeles să vă întâlniți și inițiala B.
cu care, da, puteți avea o șansă, dar depinde de foarte mulți factori aici. Voi sunteți în energia împărătesei, în timp ce ei sunt... Prima carte care a deschis este 4 de monede. Abia acum învață viața aici, în planul fizic. Se mișcă greu și când se mișcă o iau înapoi precum racul. S-ar putea să aveți de-a face cu un rac. Este un comportament toxic aici și cu siguranță voi îl veți identifica mai bine ca mine. Eu vă mulțumesc tare mult, să fiți bine, să fiți sănătoși, vă urez tuturor să aveți o seară minunată, o zi minunată și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!